Haideți, copii, care e răspunsul? Nu știu. Bine, răspund eu. În sfârșit! Fiți atenți! Hai să mergem! Nu te ridica prea mult. Trebuie să ajungem la ușă. Aoleu! Ha? Unde suntem? E o cameră secretă. Vrei să spui camera noastră secretă? Super! Hai să facem ordine în ea. Wow, ce de gunoaie! Și o groază de păianjen. Am început bine. Ce tare! O să avem multă treabă. Dar o să fie distractiv. Hei, ce faci? Ăsta e locul meu. Eu am așezat primul pe scaun. Nu cred! Stai! Ne gândim la același lucru? Scaunele muzicale! O să te bat garantat! Nu cred! O să fiu primul pe scaun. Yuhu! Nu! Au! Fundul meu! Uite ce ai făcut! Ups! Wow, ce baftă am avut! Ce s-a întâmplat? Putem folosi ăsta ca să facem un scaun. Avem nevoie de încă o bucată de carton. Asta e perfectă. Apucă-te de desenat. Serios? Sper să funcționeze. Pot folosi ghiveciul ăsta pe post de șablon. Și am deja un marker. O să trasez conturul de jur împrejurul ghiveciului. Apoi o să lipesc de el markerele astea. O să mă ajute să mă mișc mai rapid. Fix așa vreau să arate. A funcționat perfect! Dar tot trebuie să tai cartonul. Cu grijă, nu vreau să se strice. Cred că am terminat. N-am nevoie de asta. Ăsta va fi cadrul. Acum pistolul cu lipici fierbinte. O să acopăr marginea exterioară cu lipici. Apoi pot lipi cartonul ăsta de ea. Trebuie să-l apăs bine ca să se lipească. Wow, arată extraordinar! Trebuie să pun al doilea cadru pe partea opusă. Și o să folosesc niște lipici pentru a-l fixa. Mai am nevoie de câteva cadre la mijloc. Pătratele astea de carton vor fixa cadrele între ele. Și vor întări structura. Ok, acum trebuie să-l acopăr. Asta e partea ușoară. Și spuma asta o să-l ajute să fie moale. Vrem să fie confortabil. Și o să folosesc pătura asta pe post de husă. Ce moale e! Acum mă voi ocupa de detaliile finale. Chiar sunt impresionat! Aș putea să fac un job din asta. Trebuie să mă odihnesc. Stai puțin! Vreau să-l testez. Nu uita că a fost ideea mea. Mai avem multe de făcut? Oh, ce-i asta? Mi-am terminat băutura. Avem o masă pe aici? O să-l las aici. Pare o carte interesantă. Ăsta de unde a apărut? Mi s-a blocat în vârful piciorului. E ciudată. Uite-l cum zboară prin aer. Am o idee. Hai să trecem la treabă. Mersi. E timpul să ne apucăm de găurit. Bibliotecara o să fie neagră de supărare. Am dat o gaură în carte. O să las bormașina deoparte. Ia uite! Asta poate fi baza. O să prind țeava asta de ea. O să crească înălțimea mesei. Apoi o să adaug mai multe cărți. O să le aranjez în formă de spirală. Apoi o să adaug o bucată de lemn în partea de sus. Și am obținut o masă! Hei, funcționează! Avem nevoie de câteva decorațiuni. Arată chiar bine, nu crezi?